Bună, eu sunt Alina și îți mulțumesc din suflet că și de data aceasta mă urmărești și ești aici alături de mine. Îmi doresc din suflet să rămâi până la final. Ieri am discutat despre echipe, în special despre membrii echipelor și cum privim fiecare colegă ca fiind o personalitate unică, pentru că așa și este de fapt. Și la fel ca într-un puzzle, cum nu există piese de puzzle identice, la fel și colegii noștri sunt unici și asta îi face să aibă fiecare o valoare aparte și o contribuție pe care să o aducă la întregul grup. Și despre asta am discutat mai multe ieri, în cazul în care nu ai apucat să vezi. Astăzi vreau să discutăm despre soluții și cum ne focusăm pe ele, chiar și în momentul în care apar provocări sau când pur și simplu ne respectăm strategia pe care noi ne-am făcut-o încă de la început. Și încep cu partea aceasta de strategie despre care mai discutam și zilele trecute. În momentul în care încep un puzzle, deschid o cutie nouă, ce încep să fac mai întâi este să întorc toate piesele pe față, după care încep să separ margini să luăm cazul acesta, de exemplu, margini de baloanele astea cu aer cald, care sunt pe aici Mickey Mouse și ăștia turnul Eiffel și partea asta de cer care este în nuanțe destul de distincte, astfel încât să-mi fie ușor să o separ. Și abia după încep să fac marginile, abia după încep să fac baloanele cu aer cald, Mickey Mouse și așa mai departe și pe final rămâne partea aceasta de suport mai mult, adică partea care ori se face mai complicat, ori nu ne dăm seama exact din ce categorie face parte și o las mai spre final. Cam asta este strategia mea, de exemplu, legată de acest puzzle, legat de această echipă, legat de acest proiect, ca să ne referim la fiind ceva real în viața noastră. Și acum, cine ar fi marginile astea? De exemplu, cele patru colțuri sunt piesele de rezistență din echipa noastră, adică sunt pilonii pe care noi ne bazăm cel mai mult, fie că e vorba de anumite resurse, fie că e vorba de colegii noștri, care iarăși toți sunt o resursă, dar sunt colegii noștri pe care noi ne bazăm și atunci îi putem lua alături de noi să ne fie acel suport în menținerea echipei și în consolidarea acesteia, după care începem ușor de la ele să facem marginile în totalitate, adică să conturăm acel schelet. Schelet am vrut să zic și data trecută, dar știu că i-am spus altfel, nu mai amintesc cum, dar acea ramă și după care ulterior să ne încadrăm în ceea ce înseamnă întreg proiectul nostru. Dar de multe ori se întâmplă că nu știm de unde este o anumită piesă, adică vedem o piesă și nu ne dăm seama unde ar trebui să stea, sau putem să căutăm o piesă dintr-un loc anume, să zicem, de aici, din acest balon cu aer cald, să nu găsim exact piesa de care avem nevoie și să o căutăm după prin toate celelalte piese. Sau să avem impresia că ne lipsește și abia la final să o punem. Ce facem în aceste momente? Păi încercăm să privim în afara cutiei. Cred că ăsta e cel mai simplu mod prin care putem să revenim asupra unei probleme sau unei provocări, luând o pauză și privind cu alți ochi, dacă pot să spun așa. Adică în momentul în care văd că depun suficient timp și energie și randamentul nu este același pe care îl aveam acum ceva timp, tocmai pentru că mă focusez pe detalii super minuscule și poate nu ar trebui să fac asta în acel moment, atunci îmi iau o scurtă pauză și revin abia după ca să pot să văd, nu știu, fie din alt unghi, fie cu forțe proaspete, dacă pot să spun așa,
lucruri pe care nu le vedeam mai devreme și atunci cu siguranță mi se întâmplă lucrurile cu o viteză mult mai mare și îmi dau seama că da, a fost binevenită acea pauză pe care am luat-o mai devreme. De multe ori poate să ne se întâmple asta și în cazul echipelor noastre, în momentul în care muncim foarte intensiv, nu mai știu exact, asupra unui task și începem să nu mai vedem neapărat imaginea de ansamblu și ne blocăm poate în micromanagement când noi suntem responsabili de partea macro și atunci bine ar fi să facem un pas în spate și să vedem exact ceea ce nu se poate vedea de acolo din interior, din mijloc. Asta ar fi o parte despre cum am putea să ne focusăm pe soluții mai degrabă. Sau există momente în care ceea ce am stabilit noi nu este, de fapt, deloc potrivit legat de ceea ce urmează să se întâmple și trebuie să ne schimbăm strategia încă de la începuturi chiar, pentru că nu se pliază cu ceea ce ne-am propus noi de fapt. Și am aici, chiar mai devreme, înainte să fac acest video, mă gândeam ce puzzle să dau ca exemplu și am un puzzle circular. Iată, l-am pe ăsta. Unde cu siguranță nu am cum să încep cu marginile. A fost foarte provocator acest puzzle. E un leu pe care l-am primit la un moment dat. Dar iată, acesta este locul din care am început, adică din mijloc am început. Este o piesă aici destul de mare, pe care nu ai cum să nu observi. Și asta poate să fie o simplă idee de la care să plecăm. Și ulterior, în jurul ei, să începem să facem pe straturi așa, până ajungem spre partea de margini. Pentru că, da, putem să facem marginile încă de la început, dar în cazul ăsta e tipul de proiect care nu ar putea să fie atât de ușor realizabil dacă am începe la fel de obișnuit ca în cazul celorlalte, unde încep de fapt cu marginile în cazul puzzle-urilor pătrate. Și atunci poate să se întâmple că realitatea să fie cu totul alta și să începem cu alți pași pe care îi începeam de obicei. Și în cazul acesta, soluțiile iarăși vin mai rapid în momentul în care ne schimbăm strategia încă de la început sau ne construim de așa natură încât să ne fie mult mai utilă decât cea pe care am aplicat-o data trecută și ni se părea că ar fi utilă și de data aceasta. Nu știu de ce m-am uitat aici. Oricum, nu e ca și cum aș putea să urmăresc un progres în timp ce vorbesc destul de profund pe un subiect. Vorbeam mai devreme despre faptul că în cazul în care nu găsim o piesă și stăm să o căutăm și poate să ni se pară că da, este din alt puzzle, nu este de aici sau am pierdut-o în cazul în care nu o găsim deloc și ea să fie fix acea piesă care să facă diferența, ceea ce discutam și ieri, și cum unii colegi ajung la un moment dat să vină chiar ei cu soluția, adică să apară cumva pe neașteptate, dacă îi să o luăm așa, și să aducă atunci o contribuție enormă și să ne bazăm pe ei în cea mai mare măsură, pentru că au făcut o diferență și abia atunci începem să-i cunoaștem cu adevărat, pentru că, iarăși, am avut destule momente în care mă gândeam, sigur n-am încurcat piesele de puzzle adică imaginile de puzzle între ele, astfel încât să am o piesă care să nu-mi dau seama de unde este, pentru că nu se potrivește din acest peisaj sau nu-mi dau seama unde ar fi utilă. Și așa poate am fost și noi în cazul unor echipe, poate
aveam impresia că nu suntem potriviți acolo, că nu aducem neapărat o plus valoare acolo, dar de fapt pur și simplu a fost o chestie de timp și doar a trebuit să așteptăm momentul nostru ca să fim cu adevărat utili și relevanți în imaginea respectivă. Și chiar noi am fost cei care am venit cu soluțiile, adică soluțiile nu întotdeauna se află la lider, dar pot să fie mai cu seamă la membrii echipei și tocmai de aia suntem acolo, ca să ne completăm unii pe ceilalți și să ne dăm seama că suntem un tot întreg. Cam asta a fost pentru astăzi și mulțumesc mult pentru toată atenția. Revin zilele viitoare. Mulțumesc!